Pixel Live din nou de aici, de pe vaporul Mehedinți, de la Danubiu Sport Festival, și pentru că am pomenit numele evenimentului, stăm de vorbă cu unul din co-organizatori, colegul meu de la Pixel Pro Sport, Iosif Voinar. Așadar, Iosif, bine ai revenit în Pixel Live. Bine v-am găsit din nou, Pixel Live, mi-era dor de voi. Și nouă de tine și de noi să ieșim, și iată că am ieșit astăzi pe Dunăre într-un eveniment exclusivist. Am spus mai devreme la deschidere că va fi epic, inclusiv din punctul vremii de vedere, pentru că vor fi 27 de grade Celsius. Cum e atmosfera pe punte? Pentru că tu vii de acolo, ai fotografiat. Cum se simt participanții? Participanții se simt epic, pentru că acesta este cuvântul care tronează acest eveniment. Este, o să spun așa, o risipă de energie ce va ieși din comun. Lumea cântă, lumea se dă cu bicicleta pe spinning, lumea face diferite tipuri de fitness, râde. E o plăcere să-i vezi, să-i fotografiezi, ceea ce fac eu momentan pe punte. Fotografiez sportivii, fotografiez antrenorii și încerc să surprind acele momente de care vă spuneam, în care zâmbetul se contopește cu efortul și cu plăcerea de a face o călătorie pe Dunăre alături de oameni minunați care sunt aici împreună pe acest vas. Noi venim de la Târgu Mureș, într-o, iată, localitate frumoasă pe malul Dunării. Ce vânturi ne aduce aici? Te las pe tine să spui celor ce ne vor privi. Acum un an sau doi ani, cred că, atunci, în momentul în care Elena a venit la noi și ne-a întrebat dacă vrem să organizăm, dacă ne băgăm, să zicem în ghilimele, să organizăm un festival de acest gen, am spus, da, o facem. Apoi, în drum către casă, am început să mă gândesc în ce m-am băgat. Dar nu-mi pare rău nicio secundă. Ai văzut acum. A fost o hotărâre luată ad hoc, clădită, bineînțeles, pe ideea Elenei. Este ceva fantastic și nu-mi pare rău nicio secundă că m-am implicat în coorganizarea acestui eveniment, care până acum cel puțin arată excepțional, sau să spunem epic. Da, să spunem epic, și spunem că suntem pe vaporul Mehedinți, vapor cu care s-a plimbat și Nicolae Ceaușescu după ce s-a finalizat lucrarea la barajul Porțile de Fier 1. Deci, iată, stăm pe un vapor care are o istorie în spate. Unde s-au dus participanții în număr mai mare la cycling, sau au rămas sus pe ultima punte la zona de cancu, body pump și alte elemente de fitness? Pot să spun că s-au împărțit aproape egal, în mod egal. În schimb, cei de la cycling par a fi adevărați profesioniști, chiar și începătorii. Am dat și eu vorba aia o geană și am văzut că e efort consistent acolo. Avem începători între ei care, estimez eu, niciodată nu s-au urcat pe o bicicletă de cycling, și să-i vedeți cum arată și cum trag și cum urcă pe deal, să spunem în ghilimele din nou, e ceva fantastic. Încearcă să țină ritmul, e muzica antrenantă, e, cred că, și reglată tip profesionist, cu bătăi pe minut, care să antreneze mintea și sufletul alături de corp, de mușchi, și se simt, nu știu cât o să reziste, urmează să văd, sunt foarte curios. Pur și simplu nu mai sunt locuri, deci e nebunie peste tot. Pentru că tu te dai cu bicicleta și cu MTB și cu o cursieră, din câte știu eu, dar te-am văzut și pe bicicletele astea eliptice. Unde e mai greu? Aici. De ce? Fiindcă... Vorba aia, stai pe loc. În primul rând, da, asta e, cum să spun, efortul pe bicicletă nu este doar fizic. Eu când călătoresc cu bicicleta, nu știu, 50, 80, 100 de kilometri, vorbesc cu oamenii, îi salut, mai pun o frână, mă mai odihnesc, mai intru într-o crâșmă, să spunem, de pe marginea drumului, mă împrietenesc cu lumea de acolo, deci eu fac combinare între călătorie și sport. Aici nu poți să călătorești nimic, aici ești pe hill, ești pe downhill, tot timpul ești în forță, nu prea poți să discuți cu nimeni, nici să iei pauze. E un ritm al clasei, e un trend care trebuie ținut. Și uite cum am bifat discuția legată de sport. Hai să vorbim puțin și despre cea legată de entertainment. Ce va fi după masa de prânz? După masa de prânz, o jumătate de oră de relaxare, după care o servim o cafeluță turcească făcută pe nisip, abia aștept, alături de acel vestit rahat
turcesc care datează sau se vindea încă de pe insula. O să te întrerup puțin pentru că o să trecem peste o insulă după ce facem ecluzarea la Porțile de Fier, o fostă insulă celebră, Ada Calais, și în amintirea acelei insule avem și noi insula noastră de cafea și cu rahat turcesc, pentru că acea insulă care nu mai există a fost populată de turci vestiți pentru comerțul lor cu produse turcești, printre care cafea și rahat. Iată că bifăm și puțină istorie la Danubius Sport Festival. Minunat, geografie bine. Nu mai zic. Foarte bine că ai amintit. Da, este cumva și un remember pentru acele timpuri. Așa cum e o oarecare emoție știind că poate pășești unde a pășit și Ceaușescu, da? Da, exact, vaporul Mehedinți. Cum a fost, da, e istorie. Face parte din istoria noastră și Ada Calais din nou face parte din istorie, da? Așa e. Insula care nu mai există. Ar trebui multă lume să cunoască istoria acestei insule. Chiar mă fascinează și trebuie să recunosc, până la acest eveniment nici eu nu am fost foarte updatat cu ceea ce s-a întâmplat acolo, dar e o poveste fantastică de viață și apoi tristă prin scufundarea ei sau acoperirea ei cu apă, să spunem așa. Vorbim de prima ediție de Danubius. Ne dorim a fi multe de acum încolo. Și apropo de edițiile care vor avea loc, vrem să o facem oarecum această ieșire pe Dunăre de 2 ori pe an. Iar pe partea de, să zicem, calendar, te las pe tine să ne divulgi lunile. Ne-am gândit că dacă feedback-ul va fi pozitiv și până acum este, sperăm ca și după terminarea evenimentului să avem același feedback pozitiv, să extindem. Să extindem în ce sens? Să putem face o sesiune de primăvară, adică o ediție de primăvară și una de toamnă. Vom menține luna septembrie pentru ediția 3-a, dar ediția a 2-a o planificăm în mai. De ce în mai? Pentru că aici în zona Drobetei, Turnul Severin, este o căldură, este o temperatură mai ridicată decât în restul țării. Primăvara sau vara vine mai devreme. Va fi o temperatură bună pentru sport, pentru trip, pentru călătorie. Și o vom face în mai. Nu sunt încă nici concedii începute, așa că lumea poate să vină într-un weekend, să petreacă cu familia, cu copiii, să vină să îmbine sportul cu vizita acestei zone. E o zonă fantastică a țării. Și da, mergem în mai și în septembrie cu edițiile următoare. Da, sperăm să prindem o vreme și în mai, tot precum cea de astăzi, cu 27 de grade Celsius în termometre, o zi perfectă de ieșit în larg, o zi minunată în care se face sport, mult sport, și se va și dansa, pentru că ziua se va sfârși în pași de dans, în așteptarea tortului Danubius, care va fi undeva înspre ora 20. Iosif, pentru că lumea te așteaptă, vor amintiri și dacă se poate cât mai repede, știm noi de ce, toți participanții la evenimentele sportive întreabă când sunt gata fotografiile. Vor fi gata în curând, dar pentru a fi gata trebuie făcute, așa că mă gândesc că te întorci din nou pe punte pentru a imortaliza acești participanți dornici de mișcare și de ieșire, iată, în larg pe Dunăre. Așa este. Vă mulțumesc mult pentru invitație. O să cedez locul instructorilor și altor organizatori să măsurăm și feeling-ul lor despre ceea ce am încercat noi să facem sau am și făcut deja. Să vedem. Mergem înainte. Noi avem speranță că totul este bine și Doamne ajută să continuăm. Da, vorba românului, Doamne ajută. Iosif, mulțumesc mult pentru prezența în Pixel Live și, cum se spune în breazla noastră, a celor care ne ocupăm de fotografie sau și de fotografie, lumină bună. Vă mulțumesc frumos tuturor și vă salut cu drag. Numai bine. Cu mare plăcere, mulțumim și noi încă o dată, Iosif Voinar, Pixel Pro Sport și coorganizator al Danubius Sport Festival. Deocamdată atât, dar cum spunea și Iosif mai devreme, venim la cadru cu trainerii Danubius Sport Festival, care vin din toată țara și sunt persoane avizate să facă ceea ce fac astăzi aici la Danubius Sport Festival. Ne vedem în curând, până atunci toate bune, bye bye!